întâmpinăm cu iubire și cu căldură. Sunt multe întrebări care vin dinspre voi acum și încercăm să vă oferim răspunsurile de care voi aveți nevoie. Următoarea perioadă va aduce schimbări majore în viețile voastre și vă recomandăm să acceptați schimbarea, să îmbrățișați noul și să lăsați lucrurile să curgă armonios. Multe se vor schimba de acum, iar noi vom avea grijă ca toate schimbările să aducă cât mai puțină suferință, astfel încât voi să reușiți să integrați ceea ce este nou și benefic pentru planetă acum. Vă îndemnăm să priviți partea pozitivă a ceea ce se întâmplă acum și să vă uitați în spatele lucrurilor pe care le aflați în fiecare zi. Știu că vă este greu să acceptați, pentru că mintea umană nu este obișnuită să accepte cu ușurință schimbarea. Și totuși vă spunem că nu puteți evolua fără a lăsa schimbarea să intervină. Vă îndemnăm ca în următoarea perioadă să încetiniți ritmul vieții, să observați ceea ce se întâmplă în jurul vostru și în mințile voastre. Să încercați să priviți cât mai puțin spre ceea ce nu vreți să se întâmple și mai mult spre ceea ce doriți să aduceți în viețile voastre. Vă spunem că aceste schimbări sunt benefice pentru planetă, că avem grijă ca totul să fie integrat armonios și că totuși lucrurile nu vor mai fi așa cum ați fost voi obișnuiți până acum. Recomandăm să stați conectați cu inimile voastre, să aveți grijă de voi, de corpurile voastre, să încetiniți ritmul zilnic, să luați pauze mai des, să petreceți timp cu familia și cu prietenii și să valorificați relațiile interumane, oferindu-vă o nouă perspectivă asupra sentimentelor voastre și asupra ceea ce este important cu adevărat pentru voi. Vă îndemnăm să luați pauze pentru a putea observa adânc în interiorul vostru și pentru a lăsa noile perspective să se formeze, pentru ca ideile vechi să fie lăsate în urmă și să fie înlocuite cu altele benefice pentru voi și pentru întreaga umanitate. Este nevoie de răbdare și de spațiu în mințile voastre. Vă rugăm să îmbrățișați această schimbare și să știți
că toate se întâmplă exact așa cum trebuie să se întâmple, că acest proces este coordonat armonios din afară și că toate deciziile care sunt luate acum sunt luate astfel încât Pământul să-și revină și să fie aliniat noilor energii. Îndemnăm să aveți încredere, să simțiți pacea din jurul vostru și să acceptați toate emoțiile care vin, chiar dacă tinde să le catalogați ca fiind plăcute sau mai puțin plăcute. Noi vă spunem că astfel creșteți și că acceptând ceea ce ați respins până acum, vă va conduce la a dezvolta noi perspective, benefice și în acord cu intențiile voastre. Lăsați schimbarea să vină și aveți încredere că acest proces este orchestrat într-un mod armonios și că avem grijă ca totul să se întâmple astfel încât vouă să vă fie bine. Pentru ca vechile sisteme să fie înlocuite, aveți nevoie să treceți prin acest proces și s-ar putea ca pentru unii dintre voi să fie cu adevărat neplăcut. Vă rugăm să stați în momentul prezent și să vă concentrați pe fiecare moment în parte, astfel încât să nu creați scenarii negative în mintea voastră și să lăsați totul să curgă pas cu pas. Vă mulțumim că ne ascultați. Vă mulțumim că ne urmați sugestiile. Vă mulțumim că nu vă este teamă și că aveți încredere în acest proces. Pământul are nevoie să se alinieze noilor schimbări, iar deciziile care au fost luate acum au fost luate astfel încât cei care sunt nevoiți să se trezească să o poată face mai ușor, ca vechile paradigme să fie înlocuite cu altele mai utile pentru pământ în acest moment, ca sistemul vostru ecologic să-și revină și ca mama pământ să fie fericită din nou. Vă spunem că ceea ce este vechi și nu se află în armonie cu aceste noi perspective va cădea definitiv. Pentru că tot ceea ce este vechi și tot ceea ce nu are intenții benefice la rădăcină nu poate fi integrat în noile schimbări care se produc acum, atât la nivelul planetei, cât și la nivelul întregului univers. Este important pentru voi să înțelegeți că aceste schimbări nu pot fi puse în aplicare fără ca nimeni să sufere. Vor fi persoane, instituții, vor exista sisteme întregi
care vor fi nevoite să schimbe în totalitate strategiile sau vor fi înlocuite integral. Vă îndemnăm să aveți grijă de voi și să aveți intenții pozitive, astfel încât să-i permite schimbării să intervină în viața voastră cât mai armonios posibil. Nu este niciun motiv să vă fie teamă. Suntem cu toții împreună în acest proces. Vă ghidăm inimile și vă ajutăm să acceptați noul. Cei care suferă sau cei care vor întâmpina greutăți sunt cei care se vor opune acestor schimbări. Lăsați viața să curgă așa cum este. Tratați-vă cu blândețe și cu iubire. Și recunoașteți în fiecare moment fericirea de a fi aici și acum. Ne bucurăm că am putut să ne conectăm cu voi. Vă mulțumim pentru răbdarea voastră și pentru înțelepciunea de care dați dovadă. Vă îmbrățișăm cu iubire și cu pace.